Bine, v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de GTA 5 Real Life. Nu vreau să mă lungesc cu această introducere pentru că astăzi avem un episod foarte amuzant și foarte special, așa că nu uitați să apăsați pe butonul de like și dacă sunteți noi să vă abonați. Atâta vă zic, uitați-vă la tot videoclipul dacă vreți să râdeți. Eu am fost Noris și vă urez vizionare plăcută. O, bună ziua, domnul! E bună seara, boss! Mamă! Bună seara! Auziți, da, asta cu e mașina? Iar băiatul ăsta cu armura verde. Mamă, știți cu cine semănați la mașină? Cu Antipopescu. Cu Antipopescu, sunteți varianta lui pe verde. Mamă, dar câți cai are domne asta? 107. Ia turează puțin, tati. Ia asta, asta, seria, a, asta e tata. Are motor de... Sau uitați și pe tata. Mamă, ia și pe ăsta. Mamă, bă, dar de unde aveți așa mașină? Vezi să scoți și o mașina mea? Ia scoate, ia scoate. Bă, dacă o scoate, o să rămâne șocația ta, pot să vă zic. Scoate, scoate. Are mare Dacia. Mă, măieți, voi sunteți sigur că vreți să o scot? Hai, hai, hai. Da. Mine aveți pus. Că aici, garajul. Da, da, ia. Stai așa. Hai că nu mă grăbesc, că vreau să țin puțin suspans. Ia, fii atent acum. Pregătiți? Nu. 3, 2, 1 și... Ia uite, băiatul! Mamă, ești nebun. Vezi bă, că chiar îmi place, chiar îmi place. Nu, adevărat că chiar ia uite ce face, ești nebun? Ești că e aca? Mitraliera what direct? What the fuck? Bă, Mario a făcut-o așa, tata Mario. Tata Mario a făcut-o, ia uite. Mie îmi plac LED-urile. Vezi că e tot mașina cu grilă de GTI cu tot. Ia uitați. Mamă, ce, ce... Mamă, V12. Nu vezi aici, V6 scrie, ia uite. A, dar nu vedeam bine, de-aia întreb. E puțin șters, e puțin șters. Are motorul, da, da, da. Are motorul făcut. Trebuie spălat pe acolo, curățat frumos. Da, păi n-am mai avut, da. Oricum e bombă mașina, mie îmi place, sunt mulțumit. Copilul, hai să-ți arăt pe a mea, hai. Ia, ce mașină ai? Îți place, tati, mașina asta? Da, e pe diesel sau e benzină? Mie place diesel. E benzină, asta e V12, direct. Mamă, mama, tati, ia arată-le și mașina ta. Că eu zic că-i dai pe spate. Păi, are și el mașină? Acum... Păi tati, normal că are mașină, cum să n-aibă? Stai așa să-o scop a mea de aici. Ia uite! Ia uite-o cât spate. Ia uite! E ceva la noi în familie, toate mașinile zici că sunt mitraliere. Dar ce are remap? Ce i-a făcut de... Nu știu, e tunată. Ia! Stage 1, stage 2. Ofer 3 milioane pe mașină. Deci? Catalizatorul. A, nu mai are catalizator, am înțeles. O mașină posedată. Băieți, băieți, ascultați-mă. Eu aș mai sta, mi-a plăcut maxim de voi, dar trebuie să mergem. Uite, avem casa aici și trebuie să mergem să desfundăm hornul, înțelegeți, da, nu? Da. A, nu vă mai merge soba? Nu mai. Hai că mă duc să duc mașina, te aștept. Ok, dacă aveți nevoie de ajutor, ne găsiți aici oricum. Da, da, mulțumim frumos. Hai mai... să trăiți, băieți, să trăiți. Hai, stai așa, tatică, urc, stai așa. Ia. Da-i așa, da-i ok, hai, pa, pa! Scuze că a durat atâta, dar m-am luat la vorbă cu băieții și... Na, acum știu că am rămas cu promisiunea să vin să desfund hornul. A făcut și noapte, nu am fost nici la intervenție, n-am nici... Acum să vedem cum desfundăm hornul pe noapte, urcă-te pe aici că nu mai am chef să scos cară. Pe unde? Ia, pe aici? O, mă, Tarzan direct! O, oh, vezi că am reușit. Mamă, atlet, că cred că mă fac. Ia poți zi. Să te bagi în el? Să mă bag în el? Da. Bă, și eu că încerc. Pune-te încă unul și încearcă să tragi. Ia, ce ia, stai că încerc. Da, da, stai așa. Stai așa. Slash me, iau frunzele. Frunzele. Ce ai zis, e rău? De ce ți-e rău? Da, nu. Păi, sunt bolnav. Bolnav? Dar ce-ai pățit de aici, bolnav? Am înghițit un cuțit. Un cuțit? Cum adică un cuțit? Din greșeală, poate? Nu, l-am înghițit intenționat, că mă cam îngreșase, ți-am zis să-mi taie pofta de mâncare. Cea mai proastă glumă. Nu mai pot, am stomacul vars. Aole, cea mai proastă glumă. Hai, tată, că am luat frunzele, dar pai grijă și tu cu cuțitul ăla mai bine... Păi stai foamea la figura, nu și la propriu. Dă-mi o mână să te scot de acolo. Ia, hai, ia mă și pe mine. Gata. Vrei să te duci la intervenții în locul meu și mă sun cu cameră și zic ce să faci?
Stai, bă, tata, nu acum, că e noapte. Trebuie să facem bani. Nu, că nu mai am ce să-ți dau de mâncare. Cum adică nu mai ai? Nu mai am. Păi o să mă duc la doctor, că am stomac cu varză. Mă doare stomac. Tata, o să fie bine, stai liniștit. Hai, te rog eu mult. Uite, eu nu știu cum să-ți zic, dar... Andrei și-a luat o mașină nouă, nu știu ce mașină, dar a zis că vrea să ne vedem în seara asta. Să nu la salvare să vedem să mă ia. Cum adică? Sau du-mă la spital. Acum? Acum, că simt că mor. Acum? Ți-e rău? Da. Hai, du-mă. Da. Tata, stai. Hai, mai repede, nu mă. Hai, urcă. Schimbăm cu mașina mea! Forță, accelerație! Forță, accelerație! Acum! Lasă-mă la spital! Cum să te las la spital? Stai așa că... la spital! Oh my god, bine! Dar trebuie să rămân cu tine sau? Nu, du-te-n treaba ta, eu rezolv cu doctorul. E sigur? Da. Am ratat. Dă-o-i că o iau prin față. Mamă, tată, mă grăbesc cât de tare pot. Mă face nașpa. Hai, lasă-mă aici. Tati, sigur? Ești bine? Sunt o haide că mă duc, sunt bolnav rău. Tati, hai să intrăm în spital. Vino. Haide, te duci? Hai, lasă-mă că aștept aici doctor. Du-te bine, mă suni, da? Mă suni. Bine, ia un loc acolo și uite, ai și o cafeluță, bea o cafeluță, mă întorc. Bine? Hai, revin cât de repede pot, pa! Bă, ce-a puțin, mă, tata e rău. Pă, bune? Ok, dar i-am promis lui Andrei și oricum n-aveam ce să-i fac, sincer, pentru că, băi, nu se mai închid ușile astea. Așa, n-aveam ce să-i fac, că a zis că vine doctorul, decât să stau pe acolo, mai bine mă sună el. Așa că acum o să ne vedem cu Andrei. Hai că m-am dus direct cu mașina. O să sunăm pe Andrei și o să vedem. Bă, ce mașină așa ta, Andrei? Și momentan n-a văzut nici mașina mea, acest Golf 5 din 2008. Să vedem. Gata, am ajuns și eu. Unde o să ne vedem cu Andrei? Destul de vreme am ajuns. În momentul de față încă nu a ajuns cu mașina și nu știu ce mașină și-a luat el, dar haideți să vedem. Suntem aici cu Golful. O să-l vadă și el pentru prima dată. O să văd și eu pentru prima dată mașina lui, iar după, ce mai probabil, o să facem și un schimb de mașini. Opa, ne sună Andrei. Haideți să răspundem. Alo, da? Ce faci cu metre? Păi de bine cu metri, am auzit că ți-ai luat mașina. Da, Leonard, vrei să arăt pe cameră sau mai mi-ați arăt în persoană? Nu, arată-mi în persoană. Nu strica plăcerea de a vedea cu ochiul uman. Bine, location acolo și vin. Bine, dau un share location, te aștept, hai, pup! Ceau. Salut cu metri. Salut, Andrei, ce faci? Bine, tu ce zici? Păi de bine, am venit cu mașina, vrei să vezi? Ia, da, vreau să vă... Stai liniștit, că și eu vreau să vă bat, tata. Unde ai pus-o? Că n-o văd. Cum? Unde-i mașina? Că n-o văd, tata. Unde ai venit pe jos? Mai întâi arată-mi pe ta și după ce. Șarlatan ca de fiecare dată. Ia uite, asta e. Ce zici, boss? Cum ți se pare? Mamă, dar te-ai băgat la creație. Păi ești că e creație rău de tot. Ești tu, spatele, fața, jantele astea. Frumos! Dă-i ok, să vezi cum e. Dă-i ok, să vezi cum e. Fii atent când o pornești. Auzi sunetul ăsta. Mamă, cum e. Și aute cu neoane, cu de-astea. Ia zi, cum se pare mașina? Băi, e mișto, îți dai seama. Și la interior? E curată? Da, mă, da, e ok. Hai că... navigația aia mișto aici, a? Da, trebuie să o pun, dar n-am apucat, i-am schimbat doar roțile și volanul, vezi că avem... Apucai scaune GTI... Da! Și încălzire scaune i-am pus acum, de curând. Stai liniștit, că te dai imediat o tură cu ea. Dar mai întâi, hai să văd și o pata, că-s curios. Ești pregătit? Ești pregătit, dar trebuie să-mi zici pe unde e. Păi, mai întâi trebuie să-mi spui ce mașină crezi că e. Eu? Eu cred că ți-ai luat Tesla.
Eu ți-am zis de când mă știu. Dar nu știu, ceva long range? Nu știu ce să zic. Ți-o arăt direct, hai vreau cu aceea. Tesla sau Hyundai, dar eu zic Tesla. Hai zi. În față pe aici? Nu e parcarea asta? Pe aici nu-i nimic. E pe partea cealaltă? Da, nu-mi trebuie pe aici, pe aici, pe aici. Pe aici? Ia, ia, ia. Iată că ne-ai duce să ne vedem cu mașina lui Andrei. Pe aici? Pe la ghitourile astea? Aici iei tu masa? Pe aici. Da, pe aici eu. Pe aici e ea. Hai că mă duc. Pe aici, prin gardurile astea? Ușor, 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 să nu te pierzi. Da, da, o luăm pe aici așa ușor. Bă, lasă-mă, pe unde-i mă mașina lui Andrei, rău? Bă, dar cum fugem mai repede când... Facem înapoi. Am înțeles, mi-ai dat țeac. Ia ușor, vină ușor așa. Ia, ia, ușor pe aici. Vreau să nu te uiți. Da? Ok. E aici, aici? Da, e după perete. Ok, închid ochii. L-ai închis? I-am închis. Sigur? Da, i-am închis. Bine, te iau pe sus. Da? Sigur că se-i deschis, da? Ok, bine, ia-m... Ia-mă, ia-mă, ia-mă. Ia-mă, ia-mă, ia-mă. Hai să vedem, guys, că am ochii închis fără mișto. Chiar am închis, ca să nu ziceți. Așa. Stai că nu văd tasta, nu văd la tasta. Când vrei, te întorci. Ok, mă întorc. 3, de fapt. A, am deschis ochii, stai. Și acum mă întorc. 3, 2, 1 și... Ce-a zis, seaga că-i Tesla? Ce-a zis? Mă, m-a venit garda. Nu cred, ce-a zis, seama că-i Tesla. Bă, nebunule, ți-ai luat Tesla. Dă-te-mă de aici. Ia. Mama, mamă, vezi că-i top, ia să mă uiți pe afară. Da, mă, cum se des... Oh my god! Cum se deschid ușile? Ia, mai deschide ușile odată. Mamă, stai așa să nu lovești, că e greu cu ușile astea. Ia, acum e acum. Stai, stai, stai. Ia, 3, 2, 1 și... Ho, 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 ho. Mamă, și mai ai o grămadă de locuri în spate. Ia deschide să văd și eu motorul. Cum ai văzut și tu la mine? Bombă motorul. Negru. E pe minus motorul. A dispărut. E sub, nu? Pe aici, pe undeva. Am înțeles. Bine, mă, Andrei, păi las-o aici. Și te dau... E de 7 locuri astea, oricum. E top, aici îți bagi tot ce vrei, tot neamul. Familia. Închide ușile și hai la mea, te dai o tură și după mă dau și o tură. Facem schimb de mașini. Mă dau eu o tură? Da, te servești. Bine, bine. Așa, hai, urcă la volan. Vezi, ai grijă cum o conduci. Hai să vedem. Ușor, vezi, ai grijă cu amreajul ăla. E un pic, e un pic am lăsat așa. Ia, hai! Pulsul în pedal acolo, e pârfă. Vezi, că asta-i mașina de bărbați, băi! Ia uite! Popcorn! A ta face de-astea? Face popcorn? Nu face așa! Nu prea face. Nu trage cu mitraliera. Vezi că-i top. Hai, dă-i o tură pe aici, un cerc, ceva. Merge așa puțin, ce este 101 km pe acolo. Ia uite, burnout! Las că văd și eu cum face a ta după. Ia, dă-i un top speed, dă-i un top speed. Aolo, era să gata. Mama, am zis că gata cu mașina. Cum se pare? Ia uzi cum face. Aolo! Las că se lasă. Se ia la polici, boss. Da. Las că vede el după și cu mașina lui. Vezi să nu uiți unde ți-ai lăsat mașina. Asta clar nu se mai ia la poliș. Pe pe aștept să mă plimb și eu cu a ta. Pe aici, 200. Îi dau, decolăm. Ține-te bine, ține-te bine. Dă-i, vezi că m-am uitat pe Waze, nu e carta, stai calm. Dă-i, liniștit. Mama, vezi, ai grijă să poți să o controlezi. Liniștit, că se duce mașina. Mama, acum mă pot ăsta, fii atent. Dă-i aici, dă-i, talpă. E de mult talpă, e acolo. La fund. E la fund. Hai! Direct în motor. 200! Top speed! 220! Murim! 230! 240! 250! Mamă! Vezi că stă bine pe șosea.
Ia uite-o! Vezi? Are atracțiune față, dar stă bine pe șosea. Da, mă! Forță, ia! Acum să văd și eu, Andrei! Mamă, dar ce liniștită e asta! De-abia zici că mergi, ești nebun? Cred că e pe chill mod! Mamă, dar lasă așa că-mi place! Somnambul, mă zic! E pe somnambul, da, da, da! Deci, bă, e bună mașina! Văd că nu bate, nu troncăne! Mamă, dar vezi că se văd bine farurile astea, atât pot să zic! Genie, e bombă! Cum să văd farurile? Hai, dă-i talpul! Ia, ia! Hai să vedem aici, top speed-ul! 160! Dai, dai, dai! Mama, aici e rampă, nu trage! Dai tare, dai! Dai la la fund, bossule, 200! Dai, mă, că nu i-ai dat! Ba da! E la fund! Cred că e pe chill mod! Stai! Dai, dai! Băi, băiatul, am prins 250 cu golful cu asta, am prins 242! Opa, opa! Dai, dai, 260! Mamă, gata, ne-a rupt, ne-a rupt, ne-a rupt! Stai așa că iară e panta aici. Dar acum când e la vale, la vale, la vale. Ia uite-ne. 262! Se ia la poliș. Auzi? Mă mai ești? I-am zis să-și pună centura. I-am zis să-și pună centura. Mai cocoșa, băi! Ți-am zis să-ți pui centura! Ia mă, arată și mie cum se conduce asta! Eu cu electricul nu prea, mai ales e și automat! Hai să vedem, scoți mai mult decât mine sau sal? Opa, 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 ușor! 200! Ma. Ține-te bine, ține-te bine că am încălzit bateriile. Am încălzit bateriile? Este la 90 de grade? Haide! Cred că e limitată din soft! Da, băi. Auzi, dai un telefon lui Elon Musk să se o deblocheze, că... 268 maxim. Da, mai mult atâta nu poate. A, am văzut și un 7 acolo, 270? 270? Oho! 280? 290? 300 n-avem, 300! A, asta cu cât mergi mai mult cu viteză, cu atâta prinde mai mult, nu știu cum e. Gata, boss, că mi-e rău, gata, gata, că mi-e rău, mi-e rău, mi-e rău! Ți-e răuți? Mi-e răuți! De la electricul ăsta mi s-a făcut rău, o durere de stomac. Op, direct la mine acasă. Nu-mi glumesc, nu-i casa mea. Ia uite, la mașina de asta când îți iei, Andrei, ia vino. Uite-o de asta. Vezi că asta e bombă. Asta e următoare. Pentru asta, asta e următorul goal în viață. Îmbrățișarea de asta prietenească. Da, ala București. Asta e la București. Oh, bine, bro! Te pup, bro! Te pup, bro, cea! Stai puțin, întoarce-te că mai am ceva pe tine. Mă-ntorc, hai că mă-ntorc. Un pachet de flori? Aolo, asta era pentru gagica mea, nu asta. Aolo, vezi că ai greșit pachetul, boss. Ia! Ce? Opa! E... ce e aia? Că nu știu, eu n-am mai văzut astea. Un tub de suflat și spune, te face să vezi minuni. Mamă! De la cu bubble gum? E un fel de bomboană de aia? Da, bomboană. Păi și acum tu conduci cu asta? Da, bro! E, bine, bro, tu știi! Eu nu mă mai urc cu tine la volan. De ce, bro? Păi nu știu ce efect îți dă de astea. Mai vezi la fel de bine? Văd 4K, 240 de herți. Haide! Hai că o să un năiorțul pe tata să mă ia! E ok, e ok! Haide, bro, stai liniștit! E ok, e ok! N-o face, man! Nu că i-am promis că oricum ne vedem după ce... Vizent! Se poate, oi, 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 oi! Andrei, te rog eu mult, hai să mă duc, hai, lasă-mă să... Hai mă liniște că e ok. Dă drumul la centură, dă drumul la centură! Să pot să ies! Dau drumul la centură? Să pot să ies! Da, stine de-aia, vezi că n-a luat-o bine, cred că mă vine, mă lași pe mine până acasă. Nu pe aici? Păp, să iei că ai luat-o puțin pe arătură.
Ok, pe aici așa. Băi, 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 băi. Băi, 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 hai, du-mă, du-mă în oraș. Nu te mai lua, mă, că m-am mințit. Du-mă, du-mă în oraș, du-mă în oraș. Eu zic să lași autopilotul. Autopilotul? Că... Nu, trebuia stânga, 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 trebuia, hai de cap. Trebuie să văd autopilotul. De autopilotul, aoleu, eu știu că... Băi, uite de la drum, mai bine, uite la drum. Intrase autopilotul. Ăla-i autopilotul? Nu știu. Eu zic că e cam murdară, eu zic să o speli și să mă lași. Mă duc să spăl? Da, eu zic că mergem în centru și mă lași la spălătorie sau înainte de spălătorie. Hai să spălăm. Andrei, gata, te rog, că mi-e răuț. Hai să spălăm mașina. Oameni buni, cred că aici se închide episodul. Nu băgați în seamă ce s-a întâmplat în ultimele momente. Nu mai pot să ies de sub. Lăsați un like dacă mai vreți episoade cu Andrei Roșii și cu tati. Vă salutați, subscribe!